Bună, dragii mei! Bine ați venit pe canalul meu! Eu sunt Beatrice și astăzi vă propun să pregătim un tort mega delicios. Este vorba despre tort medovic cu zmeură și o cremă fină de caramel. La canal există deja alte două rețete ale tortului în varianta clasică și într-o variantă de ciocolată cu vișine. Astăzi însă vă propun să combinăm varianta clasică cu aceste două arome excepționale. Haideți să începem! Pașii pentru pregătirea foilor vor fi exact la fel ca cei din varianta clasică a tortului. Într-o cratiță adâncă adăugăm untul, mierea și zahărul și topim totul împreună la foc mic. Când toate ingredientele s-au topit și apar primele semne de fierbere, adăugăm o linguriță și jumătate de bicarbonat de sodiu și amestecăm activ cu un tel pentru aproximativ 30 de secunde. După care vom opri focul și vom continua să amestecăm activ. Compoziția trebuie să se deschidă în culoare, să devină spumoasă și să se mărească în volum. Lăsăm compoziția să se răcească timp de 10 minute. Veți observa cum culoarea treptat se schimbă. Am să notez că culoarea poate să difere de cea pe care o vedeți la mine, pentru că în mare parte depinde de mierea folosită. Este foarte important să alegeți o miere gustoasă de calitate, pentru că aceasta va influența foarte mult gustul foilor și a tortului final. În același timp, nu vă recomand o miere cu o aromă prea puternică, pentru că foarte ușor poate domina celelalte arome. După 10 minute adăugăm ouăle pe rând, incorporându-le bine cu telul. Cernem făina împreună cu praful de sare în câteva etape și o incorporăm. Trebuie să obținem un blat destul de lipicios și lichid. Foile nu le vom întinde cu un sucitor, le vom distribui cu o paletă direct pe hârtie de copt. Dacă ați urmărit celelalte două rețete de medovic de pe canal, știți că aceasta este metoda pe care o prefer și astfel vom obține niște foi excepțional de pufoase, care pur și simplu se vor topi în gură. Pentru acest tort vom pregăti 6 foi. Am pregătit din start 6 hârtii de copt, iar pe partea opusă a hârtiilor am trasat un cerc cu diametrul de 22 de centimetri. Distribuim 3-4 linguri de blat pe hârtie de copt și coacem foaia la cuptorul preîncălzit la 180 de grade timp de 8-9 minute. Aveți mare grijă să nu le uscați, altfel se vor întări și vor fi ca un biscuit. În clipa în care am scos foaia de la cuptor, o vom tăia cu o formă sau un inel cu diametrul de 20 de centimetri. Acesta va fi diametrul tortului final. Excesurile le dăm deocamdată deoparte și continuăm să coacem celelalte 5 foi. Când am adunat toate excesurile, le vom pune pe o tavă tapetată cu hârtie de copt și le vom usca pentru aproximativ 8-9 minute. Astfel le vom folosi mai târziu pentru a decora tortul. Iar acum să pregătim geleul de zmeură. Hidratăm gelatina în apă rece. Și cu ajutorul unui blender vom zdrobi zmeura în piure. Zmeura poate fi proaspătă sau decongelată. Transferăm piureul într-o cratiță, strecurându-l printr-o sită pentru a îndepărta semințele. Adăugăm sucul de lămâie și zahărul și dăm piureul la foc mediu scăzut. Înfierbântăm bine piureul până tot zahărul se topește. Nu este nevoie să atingă punctul de fierbere. Când s-a înfierbântat bine, oprim focul și adăugăm gelatina hidratată.
Amestecăm activ până toată gelatina se topește complet și transferăm pireul într-un bol. Acoperim suprafața pireului cu o folie alimentară și lăsăm să se răcească până la temperatura camerei. Nu-l dăm la frigider pentru că nu vrem ca geleul să se prindă. Când geleul și toate foile s-au răcit complet, putem pregăti crema și asambla tortul. Pentru cremă de data aceasta voi folosi caramel de lapte condensat pe care l-am pregătit cu o zi înainte. Dacă nu l-ați mai pregătit până acum, la canal există un video în care am demonstrat cum l-am obținut. Alternativ, puteți pregăti și un caramel clasic, voi lăsa ambele linkuri în descrierea acestui video. Punem caramelul la temperatura camerei într-un bol încăpător sau bolul unui mixer planetar, adăugăm frișca rece de la frigider și puțină pastă sau esență de vanilie. Mixăm totul împreună începând cu o viteză mică și mărind-o treptat până la maxim până obținem o cremă omogenă cu vârfuri semitari. Iar acum să asamblăm tortul. Eu voi asambla tortul într-un inel cu același diametru ca foile pregătite. Tortul își menține mai bine forma dacă folosim un inel. Introducem prima foaie și distribuim câte 3 linguri de cremă. Introducem a doua foaie și adăugăm încă un strat de cremă. După care vom adăuga jumătate din geleul de zmeură pregătit mai devreme. După cum vedeți, el nu este încă setat și este foarte ușor de distribuit. În continuare, introducem încă 2 foi, alternându-le cu cremă și vom aplica al doilea strat de zmeură. Finisăm cu ultimele 2 foi și straturi de cremă. Rezervăm puțină cremă și pentru marginile tortului și dăm tortul la frigider peste noapte. Vă recomand să acoperiți suprafața stratului de cremă cu o folie alimentară. Excesurile pe care le-am rezervat le vom zdrobi în fărâmituri într-un procesor de mâncare sau într-o pungă cu ajutorul unui sucitor. A doua zi, eliberăm tortul cu atenție din inel, acoperim și marginile cu cremă și decorăm cu fărâmiturile obținute. La această etapă puteți acoperi tortul în întregime cu fărâmituri și orice alte elemente preferați, precum fructe proaspete și practic e gata de servit. Sau la dorință puteți să-i adăugați încă un element de decor, cum am făcut și eu. Ornamentul este din ciocolată albă și pentru a-l realiza vom avea nevoie de o folie cu bule. Folia am decupat-o într-o formă de cerc cu diametrul mai mic decât cel al tortului și am uns-o cu foarte puțin ulei. Turnăm un strat generos de ciocolată temperată și îl distribuim cât de uniform posibil pe suprafața foliei. Ridicăm atent folia astfel pentru a o separa de ciocolata care a curs pe margini. Curățăm blatul de lucru, ciocolata se prinde destul de repede dacă este temperată corect. Totul despre cum și de ce se temperează ciocolata puteți afla într-un mic tutorial aparte. Linkul îl voi plasa în descriere. La această etapă puteți lăsa ornamentul să se prindă la temperatura camerei, dacă îl faceți din timp, sau să-l dați la frigider pentru 5-10 minute. După care putem îndepărta cu atenție folia. La dorință puteți tăia puțin marginile ornamentului cu un cuțit fierbinte pentru un aspect mai organic și să-l decorați cu sclipici alimentari în culoare aurie.
Ornamentul poate fi pregătit din timp și păstrat într-un container închis hermetic într-un loc întunecat la temperatura camerei. Dacă folosiți un asemenea ornament din ciocolată, vă recomand să tăiați tortul cu un cuțit fierbinte. Tortul este incredibil de aromat, e foarte balansat, toate aromele prezente se simt în măsură egală, iar zmeuri oferă un contrast minunat gustului dulciu de miere și caramel. Este o combinație cât se poate de reușită, iar momentul în care totul se combină armonios și se topește în gură este absolut divin. Vă recomand cu drag să încercați și voi această rețetă, dragii mei, iar eu vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare și vă doresc în continuare o zi cât mai delicioasă. Poftă bună! Pa, pa!